Cardul din portofel s-a transformat în accesoriu de frumusețe. În goana după clienți, băncile s-au gândit că bucata de plastic devine mai atractivă dacă este parfumată, are oglindă sau chiar fotografia titularului. Iar tactica a dat roade, moda a ajuns și în rândul vedetelor. Andreea se uită în oglindă de foarte multe ori pe zi. Trebuie să arate mereu impecabil, iar pentru asta are la îndemână cardul. Banii stau în siguranță, la fel și imaginea ei. So we have this mirror card for our women clients where they can use it when they're checking their makeups, and also they can use it when they are making transactions. And we have this card, it's a scented card. When you're making transactions, this card is also generating some very nice scent. Băncile oferă, odată cu aceste carduri, și reduceri la centre de înfrumusețare, magazine de haine și accesorii. Up to now we received more than 10,000 applications. We are expecting an increase in the interest of the clients to this kind of personalized cards, to this kind of dedicated cards, and we are planning to double our card numbers within 2011. Cardul cu oglindă nu costă nimic, la fel și cel parfumat. Pentru unul cu fotografie trebuie să plătiți 70 de lei. Diferența o face un strat protector care se aplică asupra pozei pentru a preîntâmpina deteriorarea imaginii. A ajuns să fie un obiect de suflet. Aici este Răzvan, nepoțelul meu, care vine din Bunește 2 ani și care prin intermediul acestui card îmi este în fiecare zi aproape. Andreea Bănică se mândrește cu un card de credit care are poza fetiței ei. L-a primit cadou de la soț. Cred că din ce în ce mai multe mămici poate o să-și facă singure cadoul acesta sau poate soților se vor gândi să le facă acest cadou. Procedura este simplă. Trebuie doar să accesați site-ul băncii și să selectați poza dorită din calculator. Comanda va fi procesată și veți primi imediat o confirmare. În România sunt peste 12 milioane și jumătate de carduri valide în circulație. 50.000 dintre ele sunt personalizate.